Bine băieți, am ajuns la ultimul boss. Hai să vedem ce-o fi. Suntem Diamond 1. Mai avem nevoie de o singură victorie cu deck-ul ăsta și suntem Legend. Hai să vedem. Îi dăm drumul? Pregătiți? Pregătiți? Hai da. Dă-i. Hai să fie cu noroc. Nu mai am nici apă. Nu mai am nimic. Ok. Hai să vedem. Cine o fi? Cine o fi? Era de așteptat. Cine altcineva? Dacă nu Paladinul, atunci nu-i nimeni. Deci dacă nu-i Paladin, nu-i absolut nimeni. Ok. Nu avem mână foarte rea. Chiar e decentă. De preferat aș vrea să nu joace nimic. Și nu juca nimic. Și avem și stage dive-ul. Perfect. Bun. Bun. Hai că am început bine. Am început bine. Dacă joacă și ceva să fac trade. Ceva cu un atac. Nici ceva foarte mare. N-aș vrea să joace și Cry Brider-ul. Ok. Ce face? Lovește mobul. Ok. La ce vrem să renunțăm în caz că îi Avenge-ul? Cred că la stage dive. Da, e mai bine stage dive-ul. Numai să nu-mi dea ceva foarte nasol. Nu-mi da ceva nasol. Discover. Bun. E ok. Bun. Bine. E ok. E foarte ok. Așa. Hai să vedem. Tabla noastră. Are arma aia enervantă, da. Ok. Și îl bafează? Ego. Ok. Îl lovește. Interesant. Interesant acum. O să mergem așa. Să sperăm că nu-i da. Ok, mai ai 9 viață. Mai ai 9 viață. Acum și-l bafează, asta e nasol. Aici o fi nasol puțin. Dacă are buff-ul și... E Paladin, are buff-ul. Ok. E omorât. Și are și armă. Bun. Ok. Troublemaker prea târziu, prea târziu. Foarte târziu acolo. Îl omorâm. Trebuie omorâtă cartea, nu trebuie lăsată. Tablă. Ok, am luat înapoi tabla. Tura viitoare avem... avem ceva bine aici. Ratward-ul să buffăm. Mâna asta nu e foarte rea. Nu prea avem spell-uri să profităm de Firebrand. Ok, îl omoară pe ăla. 5 mana. Sper că nu ai prins Crybrider-ul. Sper că nu l-ai prins. Ok, nu îți buff. Ok. Nu sunt fan la ce-a făcut el aici, dar să zicem. Bun. Mai are 6 viață și are un secret. Probabil că e Omayog. Nu prea mai am spell oricum. Nici nu prea aș putea să joc asta. E bună carte dacă aș avea un spell, da? Ok, ăștia scurași, bun. Acum o să urmez iară ceva buff-uri. Ceva buff-uri râte iară. Sau armă. Ok. O să mai joace un Murloc. Face trade. Ce ai prins? Crybrider, normal. Se pare corect. Da, clar. Se pare corect. Ok, hai să vedem aici. Nu stăm foarte, foarte bine. Sau? Nu, de ce nu? Ba, e ok. Putem să-l ținem și pe ăsta pe tablă, da. Îl ținem și ăsta pe tablă. Ok. Bun, am luat tabla. Am luat tabla. Suntem aproape, suntem aproape. Ce aproape suntem. Păcat că nu-i tura 8-a tura viitoare să joc Troublemaker-ul. Are 5 cărți în mână.
5 cărți în mână. Fai ce intens e meciul. Claw Machine. Ok. Îl omori? Băi, tura viitoare n-am ce să joc, asta e nasol. Asta e foarte nasol. Deci pierd o tură. Pierd o tură, iurea. Nu am ce juca. Of! Hai, dăm ceva bun. Foarte bun, da. Decent. Ok, bun. Am jucat 3 cărți, deci nu-i... Ce nu-i? Galloping-ul, nu-i. Ok. Hai, nu ai nimic. Ai 6 cărți în mână de 9 mana. Cumva, nu știu cum. Of. Nu juca nimic. Nu-ți da heal. Și caută de 1 ceva. Ce este de 1? Să dai freeze. Să dai damage. Este, cred că, lifesteal, da, să dai la 1. Să dai 3 damage și lifesteal 3. Nu știu dacă te mai salvează la. L-ai prins? Sau are coin? Nu are coin, nu. Sigur a căutat ceva de 1. Deal 3 damage cu rush. Ok. Bun. Ai rush. Ce faci acum? Nu știu dacă chiar o gândit-o bine. Sau mai ai ceva acolo? Tragi o carte. Ce poți să aibă? Nimic nu mai are, gata-i! S-a terminat! Am ajuns legend! Băieți! Am ajuns legend! Ăla-i tati! Bine, mă! Bine! Bravo! Bine, mă! Bravo, mă! De acum vă aștept pe legend pe toți. 7100. Hai să ne vedem cu toți aici. V-am pupat!